Parcă am răsărit din Florio. Străină-s, Doamne, străină, ca și-o floare în grădină. Nici așa nu-i străină, că-s două dintr-o tulpină. Când-i una supărată, o mângâie și-alaltă. Dar eu din moi supărat, n-are și ne mă mângâia. Cunoscutul rapsod al locurilor, Moș Gheorghe Drăgoi din Bălășești.
Ghimpele împunge de zor și inimile și tălpile dansatorilor, iar taraful sucevenilor îndeamnă la joc fără istor. Bucurie, tinerețe, dragoste de muncă și joc, aceasta este, se pare, semnificația dansului dinamic întâlnit la horă în satele din lunca Siretului. Gospodarii, tinerii, fete și băieți vin la clacă și la horă cu coșurile încărcate de struguri, potrivit obiceiului de răvăcit al vinului, și le răstoarnă în teasc să iasă mustul bun și cântat. Altfel vinul n-are har și buchet. Urmărim priveliștea bucuriei desăvârșite de viață, sorbită cu nesați din anotimp în anotimp, de la vremea sălcioarei până la culesul viilor. Iată cât de puternic se simt în acest tablou pitoresc vâlvătăile vetrelor vechi și noi de pe tărâmurile Moldovei de jos.